Sunt Călin Georgescu, român ca tine, și candidez pe data de 24 noiembrie 2024 la funcția de președinte al României. Stai, nu mi-urea succes, ci urează-ne succes împreună, pentru că acest mesaj al meu de astăzi nu este o campanie electorală, ci o chemare. Cu astfel de mesaje hipnotice despre patrie, renaștere și neam, Călin Georgescu a reușit să câștige peste 2 milioane de voturi în primul tur al alegerilor prezidențiale, cu mult peste orice estimări făcute înaintea scrutinului. Acest salt de popularitate s-a produs printr-o campanie agresivă făcută în mediul online, în special pe TikTok, acolo unde clipurile sale s-au răspândit cu o forță uluitoare. Știți cât costă o alocație pentru un copil din Ucraina, ceea ce îi oferă România, statul român? Vă spun eu, 3700 de lei, iar pentru un copil român costă 248 de lei, aceeași alocație la aceeași vârstă. În vară, postările lui Călin Georgescu abia dacă atingeau câteva mii de vizualizări, dar în lunile ce au urmat au ajuns la câteva milioane. Sunt foarte mulți voluntari, foarte mulți, nu puțini, deci toată echipa mea este formată doar din voluntari. Uitați-vă, am adus aici special hârtia, uitați-vă și arăt, de la mandatarul financiar, zero. Uitați, zero buget. Zero buget. Zero financiar. Zero. Aceasta e fișa de la bancă cu buget zero. Oh, bună! Sper că ne vedem pe 24 noiembrie la alegerile prezidențiale. Pe TikTok au apărut sute de conturi create special pentru a-i distribui conținutul, unele cu numele său, altele folosindu-se de branduri cunoscute. O parte dintre conturile care au generat milioane de vizualizări au fost șterse peste noapte, iar în locul lor au fost create altele noi cu același scop. TikTok are reputația unei platforme complet lipsite de transparență în ceea ce privește algoritmii, care generează impactul postărilor. Deținută de o companie din China și suspectată că s-ar afla sub controlul puterii de la Beijing, rețeaua a fost menționată în multiple situații ca fiind folosită în manipularea alegerilor din diverse țări. O monitorizare făcută de organizația Expert Forum arată că Georgescu s-a folosit în ultimele luni de o rețea coordonată de conturi care au invadat ecranele utilizatorilor și de influencer plătiți să promoveze ideea că România are nevoie de un președinte patriot cu echilibru și verticalitate, adică fix narativele promovate de Călin Georgescu. Vă salut cu respect pe toți. Știm cu toții că se apropie alegerile prezidențiale de pe 24 noiembrie. Și cel mai important, trebuie să fiți informați de ce calități are nevoie președintele României. De data asta am vrea și noi un candidat care chiar a făcut ceva pentru România. Patriotismul și onestitatea sunt esențiale. Un președinte trebuie să fie corect, dedicat țării și de neclintit în fața corupției. Că ați văzut și voi că cel puțin 100 de influencer vor un candidat cu echilibru și verticalitate să fie președintele României. În caz că voi n-ați văzut una dintre cele peste 100 de postări la care eu nu mă pot abține să nu mă întreb, dar oare cine le-a finanțat? Pentru că toate comentariile de la clipurile astea sunt pline doar de postaci și allegedly boți cu Călin Georgescu. Să fie așa echilibrat, patriot. Această promovare agresivă a generat un bulgăre de zăpadă, de care s-au lipit din ce în ce mai mulți oameni atrași de mesajele lui Călin Georgescu. Fraților, eu cred că ar trebui să ne îndreptăm toți șoșocarii cu votul către domnul Călin Georgescu. Eu cred că este ales. Lui Călin Georgescu i s-a creat astfel o imagine de om providențial care vine să salveze poporul, un candidat antisistem care vine din altă lume decât vechii politicieni. Vă simțiți prizonierii clasei politice? Ieșiți la vot și eliberați-vă de ei. De fapt, Călin Georgescu vine din aceeași lume. Revoluția l-a prins ca inginer de îmbunătățiri funciare în orașul Făgăraș, iar la începutul anilor 90 s-a lipit pe lângă noua putere politică, grație influenței lui Mircea Malița, fost adjunct în Ministerul de Externe și ambasador în Elveția și Statele Unite în timpul regimului ceaușist. Georgescu îl numește pe Malița mentorul său. Ce maestri ați avut? Ce mentori ați avut dumneavoastră? Eu l-am avut și îl recunosc de-a pururi pe Mircea Malița. Membru în Partidul Mișcarea Ecologistă, Călin Georgescu ajunge în 1992 consilier al lui Marcian Bleahu, ministrul mediului în guvernul Stolojan. Dispare pentru câțiva ani și în 1997 revine ca secretar general în același minister, din care pleacă din nou un an mai târziu.
La începutul anilor 2000, Călin Georgescu este tot sub aripa fostului ambasador comunist Mircea Malița, alături de care conduce un ONG numit Centrul Național de Dezvoltare Durabilă, organizație cu activitate incertă. Dezvoltarea durabilă e prezentată ca fiind activitatea de bază a tehnocratului Călin Georgescu, însă realizările sale în acest domeniu sunt greu de identificat. Călin Georgescu a lucrat pentru scurtă vreme și în Ministerul Afacerilor Externe. Conform informațiilor mai oferite la solicitarea Recorder, Georgescu a fost adus în instituție de către Mircea Joană în aprilie 2004, pe o poziție neremunerată de consilier personal. Joană era atunci ministrul Afacerilor Externe. Câteva luni mai târziu, Georgescu a fost numit director în cadrul Direcției de Organizații Economice Internaționale, dar și-a dat demisia la mai puțin de un an, în iunie 2005. Contactat de Recorder, Mircea Joană a spus, citez, că nu crede să-i fi fost consilier. Am încheiat citatul, dar admite că l-a cunoscut prin Clubul de la Roma. Clubul de la Roma este o organizație apărută în anii 90 și formată din cei mai puternici oameni din România postcomunistă, printre care Mugur Isărescu, Emil Constantinescu și Ion Iliescu. Călin Georgescu a intrat în organizație tot prin intermediul fostului ambasador comunist Mircea Malița, decedat în 2018. A ajuns secretar general al acestei organizații, dar în 2013 a fost înlăturat ca urmare a declarațiilor sale publice controversate. Piesa de rezistență care pe mine m-a făcut să părăsesc clubul, să-mi dau demisia după 7 ani, cam așa, a fost această escrocherie mondială numită schimbările climatice, care n-are nimic de a face cu realitatea. Georgescu părea să se deplaseze deja către alte sfere de influență. În 2016, numele său era vehiculat pe diverse site-uri obscure ca o posibilă variantă de premier, ipoteză salutată de site-ul Sputnik, tribuna de propagandă a Rusiei. În 2018, fără a avea vreo funcție sau vreo implicare publică de orice fel, Călin Georgescu apare din senin într-un interviu la televiziunea publică. Spune că România are o atitudine slugărnică față de America și în același timp vorbește elogios despre Vladimir Putin. Vladimir Putin este un lider. Credeți că în momentul de față... E printre puțini lideri. Înțeleg că are ceva mai mult decât ceilalți în această analiză pe care o faceți? Are. Își iubește țara. Indiferent prin ce mijloace? Indiferent prin ce mijloace. În 2020, când partidul lui George Simion își începe ascensiunea, Călin Georgescu este promovat intens ca premierul AUR, atunci când partidul va ajunge la putere. AUR avea să se delimiteze de Georgescu după ce viziunile sale neolegionare au devenit cunoscute în spațiul public. Procurorii au deschis un dosar penal și pentru liderul AUR Călin Georgescu, pentru promovarea cultului persoanelor vinovate de genocid. Parchetul general s-a sesizat din oficiu după ce Georgescu a declarat într-o emisiune televizată că liderul legionar Corneliu Zelea Codreanu, citez, s-a luptat pentru moralitatea ființei umane. De la aparițiile pe care le-a avut în ultimii ani și până la declarațiile din această campanie electorală, Călin Georgescu nu a emis nicio idee coerentă despre cum și-ar exercita rolul de președinte, dar a fost consecvent în exprimarea unor idei radicale, antioccidentale și pro-Rusia. Este o pandemie a fricii și a prostiei, dar peste ea este pandemia ipocriziei și manipulării, dată de lăcomia celor care nu se mai satură. Șansa României este înțelepciunea rusească. În Donbassul existent astăzi, 80% de acolo sunt ruși și Rusia nu este o țară lașă și sigur își va proteja compatrioții. Iar referitor la NATO, dacă lucrurile continuă în felul ăsta, evident că nu ne interesează. Pentru ce să stai într-un club care nu acordă siguranță țării tale? O evaluare dată de America legată de acest 5G, care este extrem de periculos pentru viața omului. Acum de curând a fost dat. Noastră aveți telefon mobil? Am telefon mobil, da. Are 5G? Are conexiune 5G? Are conexiune 5G, da. Dar de ce nu foarte renunțați puțin. dacă e atât de nociv? Poftiți? De ce nu renunțați la conexiunea 5G? Nu prea vorbesc pe el, să știți. Foarte rar. Folosesc căști, nu pun direct la ureche, deci încerc să mă apăr așa cum pot. O tehnologia din... Căștile sunt cu fir sau... Cu fir. Cu fir. Cu fir, bineînțeles. Că altfel
n-ai făcut nimic. E același lucru. Oare apa Are memorie. înseamnă Așa este. doar H2O? Eu nu cred E așa informație, ceva. da. Oricum vă spun sigur că nu am nimic de a face cu acest H2O. Este mult mai mult. Este informație, este vibrație, este frecvență. Apa îți conferă o informație vitală. De aceea apa a fost împuteliată în sticle de plastic, ca să nu-ți mai dea nicio informație. Asta și voiam Eu, să cu patrioți care nădăjduim să conducem țara aceasta către lumină. libertate și către lumina hristică, vă spun de acum, fiecare robinet din fiecare casă va avea apă pură. Nu ai ce să te mai duci să mai cumperi. Este România pregătită să aibă președinte o femeie în momentul ăsta? O femeie? Da. Nu. De ce? Pentru că femeia are un alt rol. Nu de în președinte. societate. Nu de președinte. N-are cum să facă față. În fața femeii trebuie să te pleci pentru că de naștere la ființa omului, cum spunea Țuțea. România se trezește. Nu schimbăm stăpânii, ci sistemul. Asta înseamnă curajul de a fi român. A venit vremea să aducem țara la nivelul unei chemări. A venit vremea să înțelegem că destinul și drepturile națiunii române sunt veșnice. A venit vremea să facem istorie, nu politică. Așa să ne ajute Dumnezeu.